Personal da. Locuiesc la 100 de metri de șoseaua Brașov, 120 de metri. Eu nu am canalizare acasă. Și ca dumneavoastră sunt atât de mulți cetățeni. Dacă am zis 17%, restul până la sunt în aceeași situație. Străzile sunt pline de noroi. În ultima perioadă, de la ninsorile abundente care au fost, s-a dezăpezit platforma drumului. Nu avem trotuare. Oamenii circulă pe carosabil, pe gheață. Am văzut în ultima vreme, nimeni de la primărie nu s-a sesizat asupra faptului că se dă pe străzile de pământ și împietruite cu sare și nisip. Ori este interzis, nu, în toate cărțile de specialitate se spune că nu se dă cu sare pe acest tip de drum. Pentru că se fac gropi, rămân denivelări. Dar se moaie patru drumului și se face noroi. Și se strică efectiv drumul. Ești din primăvară cu el, e drum de pământ, nu mai e. Se amestecă piatra de suprastructura de piatră cu infrastructura de pământ și ai un noroi acolo. Și așa și este. Mai mult de jumătate din străzile Săcelului arată ca Albia Timișului. Păi, domnul primar, la un moment dat, spunea, prin alte emisiuni l-am urmărit, că nu lăsați să investească în rețele de apă, că în zona parcă Turcheș, nu? Baciu. Da, în zona Baciu. Vreau să vă spun, chiar săptămâna trecută am fost acolo și am observat o problemă extrem de gravă, față de care domnul primar tocmai ridicase din umeri. Oamenii din zona Baciu, din zona străzii Smârdan și Ilie Minea, nu aveau apă din 21 decembrie 2011. Dacă dumneavoastră 21 decembrie? Spectatorii noastre își pot imagina... Și ce au făcut oamenii? În anul 2012... Să, într-un municipiu, da? Avem statutul de municipiu. Oamenii ăștia să nu aibă apă atâtea zile, atâtea săptămâni, atâtea luni. Și într-o perioadă cu ger și într-o perioadă exact cruntă. Ei bine, ei l-au chemat pe primar, disperați oamenii aceia, l-au chemat pe primar acolo și a spus: domnul primar, se poate așa ceva? Și omul a ridicat din umeri. Ei bine, este caracteristică această atitudine a domnului primar, să ridice din umeri la toate problemele pe care le semnalează cetățenii municipiului Săcele. Ei bine, eu nu știu de ce mai stă acolo. Eu unul, dacă aș fi văzut că sunt atât de depășit de aceste probleme, domnule, mi-aș fi depus demisia și aș fi spus: nu e de mine, oameni buni, iertați-mă că am îndrăznit să mă bag în chestia asta, am văzut cum e prea greu, mă depășește, plec. Dar omul ăsta se pare că, bine, dumnealui se pare că are o urmă de bun simț, dar cei care îl conduc din spate, în speță primarul George Schipcaru de la Brașov și președintele partidului de la Săcele, un om care are ceva personal cu domnul Popa Cristian, am văzut că l-a atacat cu subiect și predicat în această fițuică, eu îl ignor, eu refuz și să-i pronunț numele, ceva de genul canibal, nu știu cum îl cheamă, nu mă interesează cum îl cheamă pe acest om, pentru că am văzut că nu are niciun fel de urmă de bun simț. Și omul ăsta nu ascultă nici argumente, nu ascultă niciun fel, doar știe doar să atace și să arunce cu noroi. Probabil că atâta școală o fi făcut, aruncatul cu noroi sau ceva de genul ăsta, cred că e specialitatea dumnealui, deși este plătit cu vreo 100 și ceva de milioane pe lună de compania electrică. Și mi-aș dori și eu să văd cam ce pregătire are dumnealui și cu ce și aduce aportul în dezvoltarea acestei companii. Bun, dacă domnul respectiv dorește să intervină și să-i dăm dreptul la replică. Da? Da, fără discuție. E bine, oamenii ăștia conduc de 3 ani și 9 luni, așa cum spunea și Cristi, conduc de 3 ani și 9 luni în orașul nostru. N-au avut timp, n-au avut vreme până acum să implementeze niciun fel de proiect care să aducă bunăstarea săcelenilor. Au terminat, într-adevăr, câteva proiecte începute de fostul primar Lața. Da? Parcul din Ștefan cel Mare, care s-a ridicat la undeva la 10 miliarde de lei per total. Da? Atenție, vor să mai plătească 10 miliarde de lei vechi, da? Da, da, 10 miliarde, îi vorbesc în lei vechi pentru ca telespectatorii noștri să înțeleagă foarte bine niște sume. Vreau să vă spun, domnule profesor și stimați telespectatori, am construit la 10 metri de acest parc. Întâmplare face ca casa mea să fie la doar 10 metri de acest parc. E bine, raportul calitate-preț la construcție, și vreau să vă spun, o construcție pe care ei mi-au impus valoarea de impozitare undeva la un miliard și ceva, pe o suprafață de 400 de metri pătrați, e bine, costurile cu care ei au construit acest parc, sau mă rog, au finalizat acest parc, sunt de 10 ori mai mari. Și să ne înțelegem. Decât flori, o casă, nu? Gazon și câteva borduri. Atât.
Deci de 10 ori mai mare, în timp care eu am construit, iar vreau să vă spun că valoarea de impozitare pe care mi-au stabilit-o este mare. Eu în regie proprie am construit cu mult mai puțin de atât. Dar, mă rog, dacă așa a fost valoarea de impozitare și n-am avut nimic împotrivă. Dar venind cu aceleași documente și spunând că parcul acela costă 10 miliarde de lei vechi, mi-e greu să cred că nu s-au dilapidat niște bani acolo. Bani de campanie electorală care, iată, sunt prevăzuți în acest buget pentru a fi finalizare Parc Ștefan cel Mare, 6 miliarde 400. Da? Sunt documente. Deci s-au plătit până acum vreo 4 miliarde de lei. Între noi fie vorba, cred că acela a fost costul real al lucrării, iar acești 6 miliarde 400 prevăzuți în bugetul pe anul ăsta, iertați-mă, dar eu am o suspiciune clară că aceștia sunt bani de campanie electorală și că aceștia sunt multe alte capitole pe care noi n-avem cum să le votăm, da? Dacă este revenind la discuția principală la cea legată de buget. Nu avem cum să votăm acest buget. Deci, plus de asta v-am spus, nu a fost legal. Trebuia discutat mai întâi pe capitole, sub capitole anexe, după care trebuia să vină cu el în plen să-l votăm după ce se discuta aceasta. Ei bine, sunt foarte multe nereguli care... Bun, n-ați votat bugetul, da? Nu. La ce vă așteptați în următoarea perioadă? Păi nu ne mai putem aștepta, că deja se văd rezultatele. Numai denigrări, minciuni la adresa consilierilor, la adresa conducerii partidelor. Noi suntem cuiul lui Pepelea care stă contra dezvoltării Săcelelui. Dânsii au în mărinimia lor... Este posibil ca această campanie să devină și mai vehementă? Dar sigur va deveni, pentru că sunt persoane care văd că fac atac la persoană. Deci în această foaie sunt atacat cu nume și prenume eu, pentru că am avut curajul să întreb ce se întâmplă cu pârtiile din Bonloc, unde de 70 de ani se schiază și acolo am învățat și eu și bunicii mei să schieze și toată lumea, vecini și toți, unde de 10 ani nu se mai întâmplă nimica. Foarte puțin bani, tăiat niște tufe de alun și o instalație de bătut. Investiții minime. Da, investiții foarte minime. Avem telescaun, avem tot ce ne trebuie acolo. Se schia. Era un refugiu unde toată lumea din Brașov venea să schieze. Pentru că vedeți dumneavoastră în Poiană, sâmbătă duminică, nu mai ai unde să urci cu mașina, că te oprești la livadă. Nu se implică nimeni. Ca să vină acest cetățean, că mi-e și groază să-i povestesc numele, mai bine nu. Nu știu cum spune, taliban sau cum îl cheamă. Nu. Canibal. Să spună că de ce nu m-am implicat personal cât timp a fost domnul Lața. Aveam alte probleme atunci, foarte grave, de natura restituirii dreptului de proprietate către săceleni. Și nu am avut timp, pentru că 12 ore pe zi munceam atunci. Și acum vine cu să-mi explice dânsul mie, care m-a ocupat punctual de fiecare proprietate de pe Bolnoc, să-mi spună că de fapt administrația nu poate să facă nimica, că pârtiile au trecut în proprietate privată și toate terenurile de sub sunt persoane fizice. Păi îi spun acestui individ că așa a fost și acum 70 de ani și s-a restabilit o situație de normalitate în ceea ce privește. Dar cred că așa este și prin Austria și prin... Dar în Austria 100% sunt persoane fizice sub pârtii. Dar persoanele fizice nu pășunează iarna. Acolo primesc o sumă de bani. Primesc o redevență iarna, ori pe baza reducerii cotei de impozit, pe care dânși o plătesc, ori pe o redevență care s-a stabilit cu fiecare. Așa că n-are nicio legătură tipul de proprietate de sub pârtie cu faptul că iarna, 4, 3, 5 luni, cât om avea, ne dă bunul Dumnezeu de zăpadă, se poate folosi porțiunea ca și pentru pârtie. Că dacă fac un calcul economic, consider actual că mai mult ar avea de câștigat proprietarii persoane fizice de acolo pe timpul iernii decât câștigă pe timpul verii. Pentru că din cauza faptului că suntem municipiu, însă cele nu mai putem crește animale. Deci așa este. E o chestie foarte dureroasă. Platoul de sus de pe Bolnul nu se pășunează, nu se cosește și s-a împădurit natural, e plin de alun și de anin. Atâta trebuia să facă. Fostele culoare de pârtii cu o motofierăstrău să fie curățate. De ordinul până într-o 100 de milioane. Da, însă, vă rog. Se vine
și ni se pun pe tapet machete frumoase cu pârtii din astea științifico-fantastice. N-a apărut la un moment dat un concept de miliarde. De sute de milioane de euro. Cu pârtii care fac legătura între Săcele, Azuga, Predeal, cu chestii fantasmagorice de domeniul științifico-fantasticului. Adică nu suntem în stare să reparăm mașina bună pe care o avem, dar vrem să ne cumpărăm avion. Cam așa sună. Bună. Politica pe de listă. Domnilor, am ajuns la sfârșitul emisiunii. Un mesaj pentru săceleni, evident legat de povestea bugetului la Săcele și de posibile efecte. Eu spun și cred că sunt la sentimentul colegilor mei, atât liberali cât și conservatori, și vreau să vă spun un singur lucru. Atâta timp cât acest buget nu va avea în formarea lui atât studiu fizic al obiectivelor ce trebuiesc finalizate sau investite, descrierea proiectului respectiv, analiza cost-beneficiu. Atenție, această analiză cost-beneficiu lipsește cu desăvârșire în toate proiectele pe care le-au supus la vot consilierii. Și atunci, mă contraziceam cu o doamnă ce lucrează la momentul ăsta în primărie și spuneam, doamnă, dumneavoastră aveți obligația legală să puneți la dispoziția consilierilor locali toate informațiile pentru ca aceștia să voteze în cunoștință de cauză. Doamna spunea ceva de genul, păi nu le-au cerut consilierii. Să ne înțelegem. Funcționarii primăriei sunt obligați să pună la dispoziția consilierilor locali, cei care, care decid, da? Până la urmă, toate informațiile legate de respectiva speță. Nici de cum ceea ce doresc dumnealor. Deci, atâta timp cât nu vor avea toate cele, deci valoarea totală a proiectului, credite de angajament, creditele bugetare, graficul de finanțare, da? Pe surse și ani, corelat cu graficul de execuție, analiza cost-beneficiu, care este foarte importantă în luarea unei decizii. Dom'le, care este prioritatea noastră numărul 1? Suntem într-un an de criză, suntem într-o perioadă dificilă, vreau să știu care proiecte sunt primordiale și care nu. Nu se poate să ne apucăm acum să punem panseluțe când am putea pune și gazon. Da? Pentru că, iată, traversăm niște ani, se pare destul de grei și de tulburi. Și atunci, prioritizarea acestor investiții este prioritatea mea numărul 1. Și până nu vom avea o schiță de buget reală, normală, fără chestiuni de genul că vor veni bani europeni, 53 de miliarde, când până acum, în 4 ani de zile, au venit 2000 de euro. Și da? Transparentă, putem, o schiță de buget transparentă. Transparența decizională, nu vom vota acest buget. Să fie foarte clar, pentru că avem suspiciuni clare și din documentele lor reiese că acest buget este un buget politic. Și dacă ne-au acuzat pe noi, iertați-mă încă 20 de secunde, dacă ne-au acuzat pe noi că acesta este un vot politic, da, este un vot politic, refuzăm să dăm banii săcelenilor pentru a cumpăra ei voturi în campanie electorală. Așa ceva. Bun, domnilor, vă mulțumesc.